Spați! Alien, parcă-i. Da. Da pula mea. E cu Alexia. Serios? Da, și cu Ricu. Nu mai bate ăștia de copătul. Ce vorbă bună să mai bage vărule. M-am supărat pe Alico. Nu vreau să aibă o impresie proastă despre mine. Bă, tu ții pierzi mai pasă de fetița aia. Gamer! Taci! Morți! Bravo, Iardu! Bravo, Gamber! Gamber, nu faci nimic ca Gamber! Steak! Gamber, vrei să nu pierzi, Gamber! Uite fanecea mea și uite de ce se plânge, vezi? Gamber! O Gamber! Azi, mă, coai, lasă-mă, tu de unde pizda, mă, ti mai tragi în mine? De la Gamber! Trăgeam azi, trăgeați și... Numai bine! Otla! Gamber! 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 Ține-te, mă, coai. Mamă, ce mă cu playerii ăștia? Cred că îi bat și pe toți. Și pe Gamber îl bat. I-a dat 67, vrei. I-a dat 6-7. Ai auzit Gamber? Că i-a dat 6-7. Gamber. Gamber. Coai, 3 legendary chest-uri, du-te în pula mea. Bravo, Gamber. Mările și de Gamber. Și dacă și din asta am pică o steak și-o futu-ți morții. Gamber. Mă bântui shotgun-ul ăsta, coai, îmi bag pula în el. Gamber. Gamber. Mamă, coai! Gamber, stă pe el, nu știu te. Mă lasă-mă în pace. Gamber, moare el, Gamber. Ocelini! Hai, ce prost ești, Gamber. Nu-i da revive, te rog, Gamber, nu-i da revive. Of, dacă eram în locul tău, ia scarul, Gamber. Nu știu că mi-a venit pistolul ăsta. Bate mai bun scarul, frate. Sau, Da, bă! Gamber e prea slab. Coai! Hei, Gamber. Nu mor, frate, nu mor. Gamber, o să plătești cu moartea. O să zic Alexei, să zică lui Ali că ai zis că-ți bagi pula morții. Bă, știi și că n-aș face așa. Mă, cui? Haide, Gamber. Gata, coai! Ai tras cu Am tras Gamber. cu pula după ce am tras. Da. Mă, frate, vreau să mă joc, dar nu vreau Fortnite, haideți ceva. Gamber, ești un porc, Gamber. Fortnite nici cum. Sunteți niște terminați pe nume Gamber. Bătuierii tări, coai. Și am să ți-i snipe, iedule Gamber. Bravo, iedul Gamber. Unde e Gamber? Mamă, iedule, am dat-o de Gamber. Gamber, nu-ți dau și eu Gamber-ul meu? Coai, al patrulea ce se Bă, zice. da. Ma! Bă, dar mă, ăsta încărcat sau cum? Gamber, vreau să ajuți, Gamber. O să moare Gamber. Iedul moare Gamber. Nu are mult. Iedule, omoară-te puțin. Gamber, moare. Leles! Spaz! Dă-i lui Iedul. Mamă, dar ți-ai și zis că moare, vere, de ce nu te miști? O să mă chet. Moare. Aoleu, avea și ăsta spaz legendar. Ghibir, dă revive repede! Bă, dar nu o să aibă timp. Gamber, hai mai repede, Gamber! Mamă, te omori, coai, te ucid, crevete proșiști. Gamber, nu mai reacționa la nimic, Gamber!
Gamber. Nu ești tu când se foame, Gamber. Mâncăm tu crevetele meu, Gamber. Ai crevețel de timpul ăla. Nu, eu am shrimp, Gamber. Oh Ai eu. my days. Asta cu poză, bă. Bine că mă las și nu am făcut-te în gură să te fut. Cine te lasă cu E după aia. Unde slobozit? Bine acolo, dă reload că nu mai ai granței. Gamber, ajută-l pe să-ți dea reload, Gamber. Ce pula mea la jumătate să-și dea reload, coaie, nu știi coaie să apeși. Gamber, bagă-i grunt după țavă, Gamber. Mamă, prea bun. Ia dau. Haide, Gamber. Gamber, nu faci nimic, avere. E doar 9 kill-uri. Gamber, ești prea bun. De ce ți-a dat 2 mături? Nu altul Gamber ăsta nu face nimic, da? Ba. Edu! Vino aici, Edu, vino aici. Du-te și ia-l, Edule, e doar al tău. Am. Ai auzit? Gamber, ai auzit ce ai zis, Edu? Gamber, Taci! Gamber, ai auzit ce a zis Edu? Unde? Oh my god, ce altă avatarul sus. Gamber, adu-mi-l pe avatar Eng în viață. Bă, dar nu... Gamber, adu-mi-l pe avatarul Eng în viață. Gamber. What? Lasă-mă în pula mea în pace. Gamber. Adu-mi-l pe avatar în viață. Gamber. I'm so sorry for bothering you. Gamber, please help me, I'm stuck. Gamber, don't ignore me. Please. Man, Da, come on. Wow, ce prost arăți. bă, dar nu intră hit-ul. Vezi că i-am dat double dingle-ul ăla. Normal. Oh! Oh! Nu, cred că n-am luat. Hai și noi, nu? Bă, coai, știi ce mult urăsc hunting-ul epic? Nu, ești tu prea prost, efectiv. Gamber. Gamber. Aceleane, tu chiar vrei să fii jucat. Nu dau Gamber. Bă, da mori, coai, odată! Oh, Gamber. Bă, dar nu vreau să intru. Edu, sunt doi la mine. Gamber. Ah, nu merge. Da, mă. Bine
Ia cu Gamber. Gamber, stai pe prietenul tu, Gamber. I-am dat de 2 ori, cred! Incredibil, nu morții, mătii! Nu mai există reload. Gata, coai, taci-mi pula mea. Nu dau Gamber. Mi-a dat 60 capire ala și... Dau de 2 ori, cred că e incredibil. Nu are nimic aielule, nu mai fi supărat. Unde e băiatul. pistolul? Heavy sniper, La mine. mai ăsta one shot la orice building? Unde mi-e măsură? Unde mi-e... Unde mi-e pian? Uite, ce l-auzi. La mine. Fuck, clip that nigga. Oh! Mamă, coai, ce am făcut? Ce ești așa corniu? 100, cred. Facem și noi 30 de kill-uri, nu-i asta? Poate le faci tu, Edu, da, deci asta... Gamber, scuze, nu le faci. Coai, de unde-i, de unde-i? Bravo, Gamber! Oh, coai, nu cred că nu dau un tap în cap. Da. A, nu, dar nu. Ia acolo, Gamber! On me, Edu. On me, Edu. Nu mai on me. On me, Edu! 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 Stai, nu. Ce țipă ăștia? Hai, stai. Stai să ne prind. O 121. 120. Coai, am dropat mid... Coai, am dropat midurile. Ce prost ești? Ah! Oh, Gamber! Sunt mără de tine, Gamber! Da, da. Bravo, Edu. Câte kill-uri am avut? 27. Am avut. Dacă făcea și Gamber, ăsta ceva, poate. Bă, dar mai dă-te în bile să dai. De ce mă joci? Hai, Edule, că se poate, coai. Hai, ce intri și tu sau? Nu mă joc, că n-am nici maneta, gen, și nu mă joc după PC. După mouse și tastatură. Deci stați. 7. Cantante, dize-mă-ne, dize-mă-ne companie. Repetativ.